Băiște, mabililor, gine v-am găsit. Mulți scârlătași au venit ca tănas-o dinioară să vă spună bunăoară că iar s-o înrăi traiu, că s-o termina mălaiu, că a început iar cu lălaiu, iar omul simplu săracu o dat fraților de dracu și o dat iarăși de berea, ca la noi, la nimeni. Iată țărișoara mea plină-i toată de avuții și la munte și în câmpii numai aur are în ea. Și folos? Avere mare, unui cap vai de cisioare, ca la noi, la nimeni. Păi nu-i așa? În țara asta, țara pânii, să aibă pânii până câinii, guvernul nostru ne obligă să avem zâri de mămăligă. Lor ce le pasă cum îi traiu? Scumpiră trenul și tramvaiul, scumpiră tot la cataramă până și pânea și tutunul. Și când înjuri pe șleau de mamă, ei ce cu o faci pe nebunul. Viața e asta, măi bădie, firar mama ei să știe, nu poți, măi, oricum să o dregi, două capete să legi. Nu se poate, măi, și basta. Viața e asta? Când ți-i poftă de o găină, te uiți la ea în vitrină. Când ți-i poftă de salam, jânduiești la el prin geam și te saturi cu fereastra. Păi viața e asta? Vii acasă la mâncare, parcă e la mormântare. Toți sunt albi, parcă-s pe pânză, fiindcă n-au nimic în rânză, tu le aduci de un leu verdeață, păi asta e viață? De cum m-am sculat din pat, meste ca un apucat, că de atât amestecat nu mai ies în iscuipat. Plozii stau cu toții roată și întreabă, ce mestești, tată? Iar nevasta ochii-n scoată, ce tot mestești, băi, bărbate? Păi mestec, fă și înghit adânc, ca să nu uiți să mănânc. În parlament îi tămbălău, discursuri până să-ți vină rău. Noi am ales să facă legi, iar ei să înjură, mă înțelegi? Ei să înjură să se rupă, ei să ceartă, ei să pupă și dau din mâini, fac tevatură, parcă-s la circ, la vreo dresură. Și pentru treaba asta toată, pretind diurnă majorată. Și ce că domn senator fostul și-o făcut pe viață rostul, iar eu rău și stau ca prostul. Băi, nu-mi place la o adică să-i umble cu făfărlică. Spune verde la o adică. Este? Este. Sărăcii este? Este. Pungă și este? Este. Falimente și prostii este? Este. Datorii este? Este. Porcării este? Este. E de toate, măi bădie, îi cât părsul pălărie, n-ar mai fi așa să știe. Dar este? Este. Receptorul ți-a bănetul și plătește omul bietul să echilibreze bugetul. Este? Este. Dar cu banul tău amarul și ministru și primarul echilibrează buzunarul. Este? Este. Ca să plece prin voiaj sau să-și toarne 5 etaje. Este? Este. Dar o piatră ca să pui, să repare vreo statuie, vreo șoșța, vreo cărăruie. Este? Nu este. Ne-au luat, măi, pentru bir și groapa din cimitir. Și acolo ne-au lăsat jumătate de metru pătrat. Că o să ajungă frățoare ca să mă îngroape în cișoare. Jumătate în pământ și jumătate afară în vânt. E o economie în plus, fiindcă partea cea de sus, când o fi să usuce, o să-mi țină loc de cruci. Și ne-o dă cu var, cu ciment și devine monument. Noi pârliții ducem grosul, tot pe noi cade ponosul și plătim ca niște frai. Ai, n-ai, dai. Tot noi ducem statul în șale, fiindcă aia cu paralii, cum se întâmplă, vezi, matale? Ai, da, nu dai. Eu să rab, să nu zăcnic, ce să fac dacă sunt mic? Din utac și dau din plisc, mă trezesc și cu vreun fisc. Păi, cât sunt eu de patriot, nu mai pot, băi, nu mai pot. Impozitul s-a dublat, am răbdat. După un an ne-l-a triplat, am răbdat. Leafa s-a împuțănat, birul iar s-a mai urcat, dă la stat, dă peste tot, dar eu ce mănânc? Borhot? Nu mai pot, băi, nu mai pot. Am crezut în ritmul nou și am crezut că ajung erou. Iar astăzi rămâi tablou. Toți vorbesc de ritmul nou, dacă nișcă din urechi, nișcă tot pe ritmul vechi. Asta e adevărul tot. Nu mai pot, băi, nu mai pot. Oameni buni, ca o cămilă am răbdat, că de țară mi-a fost nilă și am răbdat. Asta înseamnă, domnilor, că românii răbdători. Dar să nu mai vii iar cu un program del financiar, că trec Dunărea not, mă duc dracului de tot, că nu mai pot, băi, nu mai pot.